Bun găsit, dragi prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Secrete de Familie. Trebuie să mă mândresc că este prima ediție pe acest an 2017. Am fost și noi o perioadă mică de vacanță. În sorele astea ne-au cam dat peste cap unele idei, ca să nu spun altceva. Sunt bucuroasă că alături de mine este domnul profesor Flenchea Petru. O să discutăm despre unire, dar mai întâi de toate trebuie să învinăm plăcutul cu utilul. Fiind o emisiune de familie, cu domnul profesor cred că o să am ce să discut. Bine v-am găsit, vă doresc un an cu sănătate, cu împliniri și satisfacții. Mulțumesc la fel, să rămân, bine v-am reîntâlnit. Da, am mai avut emisiuni cu dumneavoastră. Cu ani în urmă. Dacă nu, cumva despre etnia rușilor lipoveni. Da. Din municipiul Roma. Da. După ce am publicat lucrarea municipiul Roma și Comunitatea Rușilor Lipoveni în 2009. Ce mai faceți, domn profesor? Acțiuni? Nu mai activez nimic. Sunt pensionar. Am activat, slavă Domnului, și în mediul rural și în mediul urban. Păi, dar vă mai vedem pe la televizor. Da, avem nevoie de experiența da. Și... Mai sunt invitat și la Roma Vodă, la unele ore, unele doamne profesoare au nevoie privitor la istoria romanului, nu la altceva. Și răspune poții, activitate, munca la țară, mai mă duc lângă Târgoviște, unde avem casa veche a socrilor, acolo, și în rest, mai mult nepoții toată ziua. Cu soția facem lecțiile. Curând. Da. Aveți două fete, din câte știu, una avocat, una economist. Da. Aveți câți nepoți? Trei nepoți. Trei nepoți să vă trăiască. Mulțumesc la fel și noastră. Cel mare nepot în clasa 12-a. E a părintelui Capraru, care este paroh la parohia mea la Iucșavad, Bozien. Comuna Bozien. Și ceilalți clasa 12. Și are bacum la vară. Cel mijlociu clasa 3, Matei, și cel mic șapa în clasa 2. Și pentru ei... Numai băieți. La noi în familie, chiar să vă spun un secret, am fost patru frați și o soră, toți frații am avut fete, sora băieți. Acum este invers. Deci, așa, deci pare avem grijă. Băieți, avem ca bunici, avem nepoți, numai băieți și sora are nepoate. Acum. Compensează una cu alta. Da. Ani grei de muncă de un profesor în învățământ. 45 de ani. Bătuți pe muchie. Din 1970 până în 2015 se adună, pentru că cum să spun, vârsta își pune problema, își pune realitatea, îți spune realitatea, mai poți sau nu mai poți, pentru că nu mai poți face față ritmului infernal, pentru că în ultima perioadă, ceea ce am constatat, mai mult se cere hârțogăraie, hârtie. Nu știu dacă ați văzut vreodată mapa, cum arată mapa personală a profesorului. E un bibliograf, așa, de vreo 10 cm, în care profesorul trebuie să-și pună an de an, nu se face la nu știu câți ani, în fiecare an, același, începând de la planificări și apoi tot. Acum în era calculatorului, domnul profesor. În era calculatorului, la orice... Dar vedem și copiii cocoșați de ghiozdane, că și ei cară la rândul lor atâta maculator. Și mi-aduc aminte că, să nu deviez, prin anii 70, 68-70, făcea regretatul Alexandru Ștarc la televiziunea română un reportaj, DMH, Direcția Mișcării Hârtiilor. Cu a început sistemul de adeverință, de adeverință, că să-ți dau, eliberez altă adeverință, să fac, și se spunea atunci, dar în era noastră, vă spun, în ultima perioadă, și întrebați oricare profesor, numai că la istorie, și cel de română, matematică, mai puțin cei de educație fizică, poate, dar și oricum trebuie să-și pune... programul care trebuie și să... Și tot ce faci, trebuie să te duci... Vrei o gradație de merit, vrei ceva, trebuie să te duci cu biblioraftul. Deci, dai la... Mă rog, asta... Însă, există, cu toate aceste dificultăți,
majoritatea cadrului didactic sunt oameni pregătiți, competenți, care se pregătesc. Sunt și elevi buni și foarte buni și elevi care le place sau nu le place să învețe. Pentru că e libertate, e democrație, fiecare, nu ne mai gândim la cât îl duce capul, nu? Că nu mai există... Și că orice te filmează, te fotografiază, te înregistrează, pentru că tehnica, unele școli, cum se cheamă, au permis, nu mai știu acum, de un an și jumătate de când am ieșit, cu telefonul okay. În clasă, și băieții își făceau de cap. Dar îmi vedem la televizor fel de fel de întâmplări din diferite localități din țară. Cred că alea sunt mici excepții, însă majoritatea, v-am spus, peste 90 și ceva la 100 din personalul didactic sunt oameni care își fac cu prisosință datoria. Aveți atâția ani de experiență. Ați venit și perioade... Perioada regimului comunist. Comunist. Și după. După. Domn profesor, legat de educație, legat de că s-au schimbat miniștrii și noi mai știm, nu? Au da, fost atâtea... Din 90 încoace... Mai învățăm istoria adevărată, domn profesor? Păi însă și unii... Noi știm, eu vorbesc că am prins perioada regimului comunist. Acolo am avut atâtea așa bulversări cu școala și în educație și treaptă și una alta. Mai cunoaștem istoria adevărată, avem obligația morală. Categoric să le aducem istoria. Să informăm pe acei... Dar tineri. Eu mai știu istoria adevărată, domn profesor. Care e istoria adevărată? Istoria adevărată, să știți că sunt istorici care și-au respectat... și-au respectat propria demnitate și au publicat într-adevăr așa cum a fost. Nu le dau așa zisilor istorici de astăzi, care unii care au apărut ca ciupercile după ploaie după 90, decât să-mi dau un singur exemplu. Pe Gheorghe Brăteanu, marele istoric Gheorghe Brăteanu, care a suferit și în închisorile comuniste, unde a și murit la Sighetul Marmației. Am fost acolo. Da. Și vă spun, a scris o lucrare deosebită, așa, despre originea românilor. Nu îndrăznise niciun alt istoric să abordeze atât de amplu o enigmă și un miracol, așa se intitulează lucrarea, poporul român. De ce? Pentru că este o insulă latină într-o mare slavă. Numai ungurii sunt la nord-vest, restul Ucraina, Federația Rusă, Bulgaria... Serbia, cum de-am rezistat? Și ca urmare a acestor vicisitudini ale vremii, deci au fost, cum se cheamă, erou poporul. Limba română este o dovadă a continuității, a rezistenței. Așa va trebui să meargă și gândă. Mai sunt unii istorici care, mă refer la academicianul Ioan Scurt, este nemțean de-al nostru. Mă refer la Dinuce Giurescu, academicianul Dinuce Giurescu, deci oameni și care ei, că postează și dumnealor pe Facebook fel de fel de articole publicate, lucrări de istorie și care arată clar că sunt chiar din unii așa zici istorici fabricați după 90 și care denigrează realitatea istorică a neamului nostru și este păcat. Cu toate acestea am observat, mulți tineri se interesează și citesc, chiar dacă citesc sumar pe Facebook, sau, dar citesc, sunt informat, vreau să spun. Am mai avut câțiva elevi la pregătire, vreau să spun, dar elevi care au fost serioși și care mi-au luat cu 10 la istorie, sunt bacalaureatul, au reușit la facultate de istorie, deci au dat. Asta înseamnă seriozitate din partea lor. Deci sunt și tineri de aceștia. Cum au fost tineri care au lucrat, care au obținut performanțe la limba română, unii au ajuns astăzi în profesor universitar la Iași. Cu exemplu, domnul Doris Mironescu.
Așa, tot Romașcan, produs Romașcan al nostru și care este o somitate. Fiul, cred că, a doctorului Mironescu, și doctor de boli infecțioase. Da. Da. Și tot el a scris, l-a căutat și l-a reabilitat post-morte pe scriitorul Romașcan, Max Blecher. Da, și Marcel Blecher avea casă undeva, stătea pe Bulevardul Republicii, cum în zona aceea. Da. Și de-aia v-am spus că sunt niște oameni care, că Romanul a produs, a fost un focar de cultură și civilizație, numai pentru oraș, și pentru România. Și în ținutul Romanul, și în jurul Romanului. Și în jurul Romanului. Foarte, foarte, foarte mult. Păi avem, hai să luăm secolul XIX. Poetul Vasile Alexandrie. Au trecut 100 și ceva de ani, deci când a scris celebre pasteluri, volume de poezii care au animat numai acele poezii legate de cum se cheamă, războiul de unire, de războiul de independență. Să nu uităm, el a scris versurile la Hora Unirii. Iar Alexandru Flechtenmacher a scris muzica, deci și au realizat ceea ce se cântă la 24 ianuarie și care a însuflețit poporul român atunci în anii 1956-1959, deci 1859, când s-a realizat prima unire sau mica unire a Moldovei cu țara românească. Da. Deci avem oameni, personalități marcante ale culturii plecate de aici. Sunt unii care sunt contemporani cu noi și care au constituit niște exemple deosebite. Mă refer la un profesorul Gheorghe Amiciobanu, care este o somitate. Așa, nu numai romașcană, pentru toată spațiul Moldovei. Domnul cercetător doctor Vasile Usaghi, care a fondat, soția doamna Minodora Usaghi, care au fondat cele două, sau au fost fondatorii celor două muzee de istorie și muzeul de artă din Roma și care au creat și au adus, au scris despre Roma foarte mult. Avem obligația să informăm concetățenii noștri, adică să deschidem ochii spre a-și cunoaște istoria locală. Da, uitați, să vă dau un exemplu. Grație acestor doi oameni, să spunem, de exemplu, domnul cercetător doctor Vasile Usaghi, care prin 1976 a scris un mic ghid turistic al orașului, un mic ghid, e tratat foarte bine și foarte documentat și arăta că în Romanul, care unii, Roman, ce e, o târg de provincie, în Roman existau 6 societăți culturale. Romanul, care n-avea decât 28.000 de locuitori atunci, la 1930. Așa. Deci, avea 4 cinematografii. Astăzi nu mai este niciunul. Așa. Avea, deci, centre... Aveau și restaurante. Noi avem crâșme. Acum, da. Baruri. Mai multe. Da. Mai multe. Vă spun, licee. Era liceu economic, liceu comercial, școala de arte și meserii, școala profesională de fete, școala profesională de băieți. Deci, și unii spun, au un târg, e provincie. Romanul a fost, cum să vă spun, de-a lungul, de la 1859 până la Revoluția din 89, a fost un focar de unde au plecat personalități, nu numai pentru județ sau medici, pentru scriitori, preoți, profesori, cercetători, doctori, vă spun, mulți activează în Israel, deci din Roman, deci din foștii noștri colegi, am avut în liceu, da? Și sunt, activează în Israel. Încă sora lui Max Blecher trăiește, este în Israel, a venit în țară, a avut niște interviuri date și sunt. Da. Și de aceea... A murit tânăr. A murit 29 de ani. Da, 1939-1938. Da. A fost cel mai prolific romancier
Ceva cu maladie din... Da, o tuberculoasă osoasă. A stat foarte mult. Stătea mai mult la pat, la chinuri groaznice. Dar a creat și Roman a rămas ca un exemplu al colaborării, a conviețuirii interetnice, să știți. Parafrazând acel roman al lui Sadoveanu, locul unde nu s-a întâmplat nimic. Așa. La fel și în roman. În romanul a fost, nu s-a întâmplat nimic. Adică conviețuirea interetnică și confesională, nu numai interetnică, și confesională, pentru că diferite religii, au fost pașnică. În roman a fost o singură, să zic, un singur conflict interreligios. A fost în secolul XVI, după 1520, când apare protestantismul și sașii, negustorii sași care au și-și ridicați biserică de lemn pe locul unde este astăzi biserica armenească, acolo a fost biserica pe care la 1600 au cumpărat-o armenii de la sași, au fost obligați să părăsească orașul. Știți? A plecat și au vândut și locul de unde au fost. Pe locul aceea au ridicat armenii o biserică, iar la 1860 actuala care este biserica frumoasă. Da. Sunt lucruri, vă spun, deosebite. Să revin pentru că ne apropiem de unire. 24 în ianuarie. Gândiți-vă că... Dar mai crede cineva în unire acum, știți, când este Uniunea Europeană, când... Identitatea exact, națională... Exact, asta am vrut să spun. Nu se nu uite. Împiedică și nu... Fie că este unitate europeană, dar fiecare își păstrează, ar trebui să-și păstreze identitatea națională, pentru că valorile națiunii române nu trebuie scuitate. Uitați-vă, să nu zic la ruși, sfințenie, își păstrează și respectă. Dar luăm, și americanii nu au o istorie mare. De câteva sute de ani, noi avem de mii de ani. Luăm la francezi, trăiesc cu pasiune trăiesc momentul de 14 iulie, momentul declanșării Revoluției franceze, la 1789. Deci au încredere. Deși în Franța, nu știu dacă mai sunt 60% francezi puri, că restul sunt un amalgam de mai mult populație musulmană. Este. Dar francezii își respectă cu toate acestea și cei care au venit în Franța. Pentru că conform Constituției în Franța, deci, egalitatea, indiferent, există o singură națiune în Franța, franceză, atât. Națiunea franceză, mai există și alte. La noi a fost cea mai democratică Constituție în 23, vreau să vă spun. Constituția în 23 a acordat egalitate în dreptul tuturor, indiferent naționalitate, rasă, sex sau religie. Deci, am greșit, nu sex, nu bărbați, femeile mai târziu au obținut în România, deși prima dată a fost la americani, în Marea Britanie, România după al doilea război. Deci, a conferit egalitatea în drepturi indiferent de naționalitate, rasă și religie. Și în această conjunctură și mai era și altceva, obligativitatea dreptului la vot, tot conform Constituției. Cine nu vota, era pe sancționat. Deci, făcea până la un an de închisoare sau amendă pecunia bănească. Și în această situație vreau să vă spun că este necesar la noi în România ca oamenii să respecte aceste valori a înaintașilor noștri. Păi cum să nu spui când aici a fost la Roman un focar al Uniunii, un centru unionist, să luăm din punct de vedere structural, al structurii sociale. Era cine dorea unirea, burghezia, mă refer la negustori, însemna libertate, reorganizare economică, reforme, cod civil, cod penal, care s-a și aprobat. Și o să revenim puțin la codurile acestea civil și penal în timpul lui Cuza aprobat. Țăranii dorea, pentru că prin unire ar fi însemnat reforma agrară pe care ei săracii de bea așteptau. Această reformă agrară. O parte a boierimii. Era boierimea liberală. Boierimea liberală
tinerii care studiaseră în Franța, acolo luaseră contact cu ideile liberalismului occidental și luaseră chiar după 1848, unii înainte de 1848, pentru că Revoluția de la 48 a fost și chiar 1859 a fost pregătită de acei tineri care au studiat în Occident. Franța era patria tuturor celor care au fost, doreau să studieze despre libertate, principiul Revoluției franceze, liberté, egalité, fraternité. Și în această întoarcere în țară și-au dat seama, mai trebuie să facem neapărat unire. Și în această situație singur nu puteau face. A fost nevoie de un moment extern, cum a fost războiul Crimeei. Acel război de 1853-1856 a încheiat cu Congresul de Pace de la Paris. Ce s-a întâmplat? Acel congres a adunat cele 7 pari puteri, pentru că participaseră la acel război Turcia, având aliat Anglia și Franța împotriva Rusiei. Rusia a fost înfrântă. Era necesar să fie înfrântă Rusia, deoarece Rusia dorea să realizeze acel imperiu slav cu capitala la Constantinopol, să îndepărteze toată această extindere a Imperiului Otoman și ei să devină, să ocupe tot spațiul acesta, inclusiv Bulgaria, Grecia, tot să devină și să creeze acel imperiu slav cu capitala, repet, la Constantinopol. Ori nu doreau Anglia și Franța, nu doreau acest lucru. Și în acest război a sprijinit Turcia, Imperiul Otoman, împotriva Rusiei. Rusia a fost înfrântă și se încheie pacea de la Paris. Vreau să spun că, profitând de acest congres de pace, țările române au câștigat. Au câștigat pentru că au avut un susținător. Contele Walewski, ministrul externe și delegat al Franței la acest congres de pace la Paris, care dorea să se unească Moldova cu țara românească și să creeze un stat tampon în calea expansiunii Rusiei la sud spre Balcani. Și a sprijinit această unie. Dar nu era numai Franța, erau încă 6 puteri, erau 7 care dominau Europa. Anglia, Franța, deci Austro-Ungaria, era vorba de Prusia, de Rusia, Imperiul Otoman, nu? Și la care se adăugau și regatul Sardiniei și Piemontului. Și în această situație ei doreau neapărat, le spuneam, să impună acestorlalte francezii, să impună celorlalte puteri unirea țărilor române. Nu au putut. La început, singurul accept pe care l-au avut a fost scoaterea țărilor române de sub protecția rusă. Lucru foarte... și introducerea țărilor române sub garanția colectivă a celor 7 puteri europene. Ce însemna acest lucru? Însemna neutralitatea. A fost cel mai valoros lucru pe care l-a putut câștiga principatele atunci. Pentru că timp de 150 de ani, țările române au fost teatru de operațiuni militare între cele 3 mari imperii, Rusia, Austria și Turcia, pe teritoriul Moldovei și a țării românești. Toate 7 războaie au fost, 7 la număr, de la 1710, de la Dimitrie Cantemi și până la 1856, toate au fost, ori conferind statul de neutralitate, deci țărilor române, nimeni nu mai putea încălca teritoriul țărilor române. Pentru că ce au însemnat aceste războaie a fost decăderea economică a țării române, pentru că nicio armată nu venea cu mâncare de acasă, cu furaje pentru animale, pentru cai, fiind mijlocul principal de transport, și toate acestea au fost aduse. Ei, un alt, ca să adoarmă vigilența, presupun, a partenerilor din cele 7, Franța a introdus și celălalt punct, deci organizarea de adunare ad hoc în principate, care să-și impună punctul de vedere dacă sunt de acord sau nu cu unirea. Pentru că să luăm peste 70% din masa populației dorea unirea principatelor. 30%, mă refer la boierime, nu înțelegea progresul, nu înțelegea eliberația la din clăcășie, împropietărie, eliberarea robilor țigani, deci nu înțelegea
acest lucru, că era necesară orice reformă. Deci noi proclamam și cei la 1948 libertate, egalitate, așa, dar noi aveam robi țigani. Aveam țărani clăcași încă, deci... Da. Și ne eliberați de subservituțile feudale. Și în această situație trebuiau reforme radicale. Și atunci, în 1857, conform, am uitat să precizez că domitorii din Moldova țărămească au fost înlocuiți cu caimacami. La Moldova, sau în Moldova, la Iași, era caimacam Nicolae Vogorine. Încep alegerile pentru adunările ad hoc. Vreau să spun că pentru alegeri, pentru susținere, pentru unire, marea majoritate a populației care dorea unire a fost sprijinită și îndrumată de preoțime. Preoții au fost în primul rând, deci alături de populație și au fost în, ca reprezentanți, aleși ca reprezentanți în divanurile ad hoc și mai târziu în adunările electorale când au desemnat pe domnitor Alexandru Ioan Cuza. Vogorii falsifică la Iași alegerile, Cuza, care fusese reabilitat după ce fusese îndepărtat din țară în 1848, a reabilitat culmea tot de Vogoride, Cuza publică în Occident, în ziarele din Franța, din Marea Britanie, corespondența secretă între marele vizir al Imperiului Otoman și Nicolae Vogoride, care cerea să falsifice alegerile. Și în această conjunctură, Occidentul s-a alarmat, întâlnirea de la Osborne între Napoleon al III-lea, împăratul Franței și regina Victoria Angliei, și hotărâsc organizarea de noi alegeri pentru divanul ad hoc în Moldova. Și s-au făcut corect de această dată, sub supraveghere din partea celor 7 mari puteri, s-au făcut corect și vreau să vă spun că au fost aleși în mod proporțional și țărani, și reprezentanții ai burghezii și ai boierimii, inclusiv boierimii vechi și boierimii liberale. La noi s-au distins personalități, oameni marcanți, discutam puțin înainte de emisiune, despre oameni care au trăit neapărat în Rom, dar au spus lângă Roma, Roman, în Ținutul Roman, Roman, că Roman, da. A fost o unitate administrativă, s-a numit Ținut, deci până la 1865, după aceea a devenit județul Roman, da. Așa că și a avut, Romanul era singur oraș și erau, cum se cheam, la Mircești, bardul de la Mircești, Vasile Alexandri, care avea tangențe cu Romanul. Bineînțeles, toată aprovizionarea de la moșfic. Da, fica lui, Maria G. Bogdan, care, cum știm, conacul de la Gădinț, da. Unde a funcționat mult timp spitalul de psihiatrie. De așa este. Și avem deputați în divanul ad hoc, a fost Vasile Levărdă de la Trifești. Din zona Trifești. A fost de la Săvoani Ioșca Robu, bunicul arhiepiscopului romano-catolic Ioan Robu. De asemenea, a fost din Roman, Ioan Ștefănescu, românul, chiar unde este stejarul Unirii. Și dacă regia o să poată să arate și câteva imagini, au fost, ce este important este că la adunările ad hoc, și Iașul și Bucureștiul, fără să se consulte, nu exista telefon, nu exista... Telegraful era puțin au hotărât în general același lucru, unirea. Deci țara numită România. În simț și în gândire, prinț străin înrudit cu marile dinastii europene care să garanteze pe veșnicie unirea, pentru că dacă era persoană nu ar fi recunoscut și ar fi ceea ce s-a întâmplat, au încercat să facă turcii în 1866, când a fost detronat Cuza. După aceea, Constituție și reforme. Au fost cele 5 elemente cerute de cele două adunări ad hoc. Au fost înaintate, ei nu puteau să hotărască, au fost înaintate celor 7 puteri la Paris, care
Nu puteau. Pentru că în 56 din 7 puteri, 4 au fost pentru unire atunci, în 1956. Acum, în 1858, la conferința de la Paris, erau numai 3 au mai rămas pentru unire, pentru că Rusia și Austro-Ungaria, Austria, scuzați-mă, au trecut de partea Imperiului Otoman și în Marea Britanie, nu am zis greșit, Austria. Și în această situație au trebuit să, contrar dorinței populației, au spus așa: țara să se numească Principatele Unite ale Moldovei și Țării Românești, doi domnitori, două guverne, două adunări legiuitoare și o comisie mixtă la Focșani care să dea aceleași proiecte de legi. Practic nu se realiza unirea, numai un titlu comun, Principatele Unite ale Moldovei. Și atunci, tot reprezentantul Franței, pentru că Franța, v-am spus, a fost sprijinul nostru garant, singurul, pentru că, cum să vă spun, și zic, ce se întâmplă, sau ce se întâmplă acum, este cam identic cu ce se întâmplă. E vorba aceea, două des, dă-mi să-ți dau. Ce, adică eu te sprijin. Dar ce câștig? Pentru că s-a văzut după aceea, fac o mică paranteză. După dubla alegerea lui Cuza, a început reorganizarea militară armatei române. S-a adunat în tabără de Florești, generalul Emanuel Florescu a adunat 5.000 de soldați ai Moldovei și ai Țării Românești și a început înzestrarea, instruirea noii armate cu armament, de care credeți, francez. Ofițeri francezi aduși, deci tot în 1866, când este adus prințul, principele Carol I, tot cade în înzestrarea militară armatei române cu armament prusac german. Așa, deci, ca să vedeți, în zilele noastre nu mai avem nevoie de industrie națională de apărare, ci trebuie să luăm echipament NATO. Dar evenimentele istoriei se repete. Așa. Am vrut să vă dau un exemplu care să fie înțeles tuturor, pentru că interese au fost și sunt. Și vor fi. În continuare. În această conjunctură spuneam că francezii au învățat alegi aceeași persoană în ambele principate și atunci nu o să mai aibă încotro mare. Și într-adevăr, la 5 ianuarie s-au organizat adunarea electivă la Iași și cealaltă la București. Aici, la 5 ianuarie 1859 la Iași, a fost ales Alexandru Ioan Cuza. La București, sub presiunea maselor populare, pentru că dacă nu ieșea, nu scoteau liberalii masa de țărani în stradă, în fața palatului, unde avea loc lucrările adunării elective, ar fi fost, deci, poate altul rezultatul, au fost forțați să îl aleagă tot pe Alexandru Ioan Cuza. Era o unire nominală, deci nu o unire reală. 3 ani a făcut Cuza naveta de la Roman, scuzați-mă, a trecut și prin Roman de la Iași la București, în condițiile în care nu existau șosele asfaltate, nu existau, erau nici măcar cu șanțe, drumul pe unde era uscat, nu era așa. Să trecea prin vaduri, nu existau poduri, deci că asta era situația. Așa. Și România trebuia, noul stat trebuia reorganizat. După 3 ani de tergiversări, probleme deosebite pe care le-a avut Cuza și în țară și pe plan extern din partea, mai ales la Imperiul Otoman și altor state care din cele 7 puteri, la conferința din Constantinopol în septembrie 1861, Turcia, ultima țară care acceptă, recunoaște unirea, dar numai pe timpul vieții sau domniei lui Alexandru Ioan Cuza. Da. Și atunci a început adevărata muncă de a aplica, că România avea, noul stat avea nevoie de reforme, reforme radicale, care s-au și înfăptuit. Se spune, într-adevăr, recunoștință veșnică pentru Carol I, ce a făcut, că a știut să îndrume, să organizeze, dar grosul, baza reformelor, le-a făcut, a fost. Și noi putem spune întotdeauna că numai Cuza a făcut, Cuza. Nu. Omul sau ministrul marilor reforme a fost Mihail Cugălnician, tot moldovean, știți?
Și pentru că cele mai multe și mai grele reforme de care avea nevoie statul au fost înfăptite din perioada 1863, din septembrie și până în ianuarie 1865, în timpul cât a fost prim-ministru Cogălnicianu, până ce a dat demisia. Păi gândiți-vă, reforma agrară, reforma învățământului, reforma de unificare administrativă. Deci, după aceea, codul penal, codul civil, că am zis, vai, dați-mi voie, mă uit, urmăresc pe Facebook, nu știu cât timp mai avem, dar vreau să... Avem. Că foarte multă populație cere responsabilitatea magistraților. Deci, în momentul când a greșit, cum orice persoană a furat, este prins, pedepsit și magistratul care face eroare să răspunde ori codul, acele coduri elaborate în vremea lui Cuza, penal și civil, deci fie el deposedat de funcție pe judecător, îl condamna, deci își pierdea și pensii și tot. Statul român cât pierde? Că stau și mă întreb ca orice care persoană, statul român oare cât pierde în fiecare an cu cei care fac la CEDO, sunt condamnați, deci și statul român vine și plătește milioane, sute de milioane de euro plătește anual pentru niște greșeli făcute. Ori atunci, în perioada aceea, la fel era aceeași seriozitate și conform Constituției în 23. Deci, ori în Constituție este amintit numai puțin despre responsabilitatea magistratului. Nu mă leg, dar v-am dat un exemplu de astea. Că unii caută, de ce? Păi, plătim sute de milioane de câți ani plătim de când suntem Uniunea Europeană cu CEDO și plătim pentru greșelile ale magistrate. Ori în timpul Cuza nu era. După aceea s-a continuat toate reformele care au fost după aceea în timpul lui Carol I. La 24 ianuarie reprezintă un moment de cotitură. A fost mica unire. Și pe baza acestei mici uniri s-au aplicat reforme mai târziu și a avut o bază. Era nevoie însă de o Constituție, pentru că nu era o Constituție românească. În 1858, când marile puteri au hotărât țara să numească Principatele Unite ale Moldovei, doi domnitori, două guverne, au dat și o așa zisă Constituție numită Convenția de la Paris, statutul dezvoltător al Convenției de la Paris, scuzați, care era o formă de Constituție, dar dată impusă de marile puteri principatelor române. Ori prima Constituție cu adevărat românească a fost cea din 1866. Și nu s-ar fi putut aplica aceea dacă n-ar fi fost făcute acele reforme în timpul domniei lui Alexandru Ioan Cuza. Pe baza acelei Constituții care a fost, gândiți-vă la o rapiditate care s-a făcut, la 10 mai 1066 depune Carol I ziua regele. Da, depune român de credință în fața adunării deputaților la București. Acea adunare a deputaților se transformă în adunare constituantă. Deci, repet, 10 mai. La 1 iulie 1866, o lună și aproape două luni, așa, Carol I sancționează și promulgă Constituția României. N-avea voie să facă lucrul acesta, pentru că România era sub suzerenitate otomană și sub garanțiile celor șapte puteri. Trebuia să aibă acceptul și a puterii suzerane. Ori asta însemna că deja România se îndepărta tot mai mult de Imperiul Otoman și își făurea calea. Pentru că de ce a făcut? Carol I a avut sprijinul a două forțe externe. Franța era nepot după mamă al împăratului Franței și nepot de frate a regiului Prusiei, Wilhelm I. Și a avut sprijin de ani și n-au intervenit, cum se cheamă, în interiorul țărilor români în 1866, când a fost, cum se cheamă, detronat Cuza. Și turcii au vrut să intervină cu trupele, dar nu au permis celelalte, că trebuia să aibă semnătura la celelalte șase puteri europene. Referitor la istoria noastră a romanului, a ținutul romanului,
personalitățile care au trăit, care au activat, erau societăți culturale, erau buni medici, preoți care au făcut și din punct de vedere social din Roman chiar... Păi uitați-vă la momentul Unirii. Am dat exemplu de părintele Dumitru Matcaș. Dimitrie Matcaș, care era directorul seminarului de la Roman, cel care după aceea nu era la Roman atunci, dar era, e vorba de viitorul episcop Melchisedec Ștefănescu, care era director la seminarul de la Huș, care a fost și el deputat în divanul ad hoc al Moldovei. Legat de această personalitate, vreau să vă spun că la Muzeul Arhiepiscopiei Romanului se află două tablouri de o valoare inestimabilă. Unu, e vorba de portretul lui Cuza și în colțuri sunt patru personalități care l-au sprijinit pe Cuza în perioada domniei și a reformilor. Deci e vorba de Cocălnicianu Alexandrii, Costache Negri și în stânga jos Melchisedec Ștefănescu, viitorul episcop. Așa se cheamă și seminarul de aici, da, în memoria... În memoria, pentru că și cel care a ridicat această clădire. Dar Arhiepiscopia Romanului acum are o bibliotecă și... Impresionant, într-adevăr, și ca vechime, vă spun, că sunt lucrări foarte, foarte vechi și care oricine se poate, dacă vrea să scrie, să cunoască, așa, poate să consulte acolo. Este adevărata istorie. Alte personalități legate, deci că tot de aceasta, am amintit mai înainte de poetul Vasile Alexandrii, care, așa, amintim de asemenea mai târziu pentru perioada primului război mondial, după ce s-a ființat în 1897 seminarul franciscan de la Hălăucești și se creează acea clădire de acolo, acum nu mai este, e în școala, liceul de la Hălăucești, a avut un rol important și preoții de acolo, au avut și ei ca și preoții noștri ortodoxi, vă spun, apropo de ecumenismul și colaborarea care a existat în zona Romanului, e vorba apoi de faptul că în primul război mondial, acolo, seminar, clădirea seminarului, cum a fost și aici, clădirea seminarului de aici sau la Roma, a fost transformată în spitale de campanie. Oamenii, normal personalitățile, să le spunem, dar și populația simplă a avut de suportat, vă spun, în primul război mondial, a fost lipsuri de alimente, nu spun asta, e vorba de tifusul exantematic, care a secerat sute de mii de vieți omenești, nu numai în toată Moldova, Moldova liberă, vreau să spun, de la Mărășești încoace, și populația supraaglomerată, pentru că a venit și ea din Muntenia în timpul refugiului. Gândiți-vă la ce s-a întâmplat mai târziu și romanul a renăscut. Să stai 1918, 1920, 1921, 1922, deci 4 ani, aproape 5 ani, să stai cu 5 monede. Nu numai leu românesc, circulau pentru că populația se reîntorcea. Statul român, tezaurul nostru era la Roș, pierduse tezaurul. Să suporți circulația monetară, așa ștampilat bancnotele, scuzați-mă, care erau emise de mărcile germane, erau și ingii austrieci, fiorinții maghiari în Transilvania, rubla rusească, populația din Basarabia. Și în această situație, gândiți-vă că populația a suportat. Leul s-a devalorizat, într-adevăr. Gândiți-vă la leu, că la 1900 un leu era egal $4. Da. În 1900 și grație documentul care l-am găsit la provincia franciscană, că pretând acolo foarte mulți ani la bibliotecă și am găsit
almanah din perioada respectivă și arăt. Iar după primul război mondial, ca să vedem ce decădere și ce a însemnat lipsa acelui tezaur și cât a pierdut România, pâinea care costa 4 bani, 4, nu 4 lei, 4 bani, pâine albă de 2 kg, 3 bani era neagră de 2 kg, nu 300 de grame, ajunge 4 lei și 50 de bani. Deci 4 bani era kilogramul de carne de vită și 3 bani kilogramul de porc. Deci ca să știți, și 2 bani kilogramul de măsline. Ce însemna moneda românească și ce a fost după primul război mondial? În condițiile acestea de pierderi în timpul războiului și materiale și umane, că au murit foarte mulți oameni și din Roman și au avut un aport de o zi, gândiți-vă că în Roman se dezvoltă în continuare industrie. Foarte, foarte multe întreprinderi la Roman. O activitate, deși aparent, cum spunea și Sadoveanu, locul unde nu s-a întâmplat nimic. A fost o activitate economică prolifică. Suntem aici între ape. Da. Drumul de fier trece prin căile ferate prin Roman, da. Adică a fost, trebuie să păstrăm, să ne gândim că știm că dumneavoastră iubiți muzica, citiți foarte mult, îmi spuneați că vă place ABBA. ABBA, da, într-adevăr. Îmi dați voi să vă dedic o melodie dumneavoastră și romașcanilor pe final de emisiune din ABBA, care e socotită ca muzică divină. Domn profesor, Romanu, mai avem puțin timp. Romanu își are locul lui în țara asta românească. De aici au plecat oameni valoroși, oameni care au avut coloană vertebrală, oameni care au contribuit la dezvoltarea acestei țări, profesori, preoți, care au făcut față cu pieptul deschis provocărilor timpului. Mă gândesc la acele suferințe din închisorile comuniste, la Sighetul Marmației, am mai spus, am fost acolo. De 5 ori am vizitat. Unde au murit floarea intelectualității românești. De cine este nouă dat să trecem prin aceste chinuri ale soartei, de calvar? Cei mai buni sunt jertfiți, întotdeauna. Dar văd că și în continuare noi suntem încă jertfiți până când să nu mai să fie divină și acea zicală, capul plecat, sabia nu-l taie. Cred că niciun popor nu mai are această să fie și asta. Nu. Hai să dăm un exemplu la polonezi, doamna. Polonezi, când s-au răzvrătit în trei rânduri din în 1775, Polonia a fost împărțită în trei felii de tort. Rusia, Prusia și Austria. Și gândiți-vă că în secolul XIX, până la 1865, când a fost ultima mare ridică, adică o armă în mână, a fost tot norodul polonez ridicat. A fost intervenția trei armate. Au fost sacrificiu în masă, a fost acolo în Polonia, comparativ. Și au pierit floarea. A renăscut. Deci nația poloneză. Noi mai renaștem? Să știți, încă se nasc oameni care, dar familia are un rol important. Cum îți educi copilul din familie, cum ți-l formezi, este enorm. Sau contează enorm acest lucru. Educația din familie, din școală. Nu trebuie să fie rușine că sunt român, când sunt unele situații care vin asupra noastră, așa, noi trebuie să educăm copiii. Categoric. Și așa le vorbeați la oră copiilor, elevilor dumneavoastră? Ia-ți copilul ca părinte, ca bunic. Du-l la episcopie, du-l la muzeul de istorie, du-l în muzeul de artă, să cunoască, să arate unde se află niște documente, ce spune ăla. Dă-i voie să gândească și el. Să tragă concluzii. Să vadă, să aleagă ce este mai bun. Și apoi să continue ce au scris înainte și să continue mai departe. Și să preia ce-i frumos. Domn profesore, vă mulțumesc mult pentru ora de istorie care ați oferit-o romașcanilor, care cu siguranță și noi încercăm să promovăm românismul, românii, să nu ne hulim între noi, să ne iubim țara, că până la urmă a fi român este lucru mare. Stimați telespectatori, în speranța că
lecția primită de la domn profesor cu peste 45 de ani de muncă asiduă așa pe băncile educației. Ne-a deschis ochii, ne-a bucurat cu prezența în studio. Îi dedicăm o melodie din APA. Aveți un titlu preferat sau mă lăsați pe mine? Facem o dedicație, o surpriză. Vă îmbrățișez cu drag, vă doresc să aveți un an 2017 cu sănătate, cu împliniri și mai ales cu satisfacții. Până la o nouă ediție, vă doresc ca de fiecare dată multă sănătate și aveți grijă de familia dumneavoastră. Domn profesor, mulțumesc. Oh.